Dacă ingredientele solubile aduc peștii la nadă, ce îl face să rămână, să mănânce și să revină? În seara asta mi-am propus să vorbim despre proteină, condimente și textură. Mai exact, să vedem cum putem construi cu adevărat o nadă. Vă salut, prieteni, și bine ați venit din nou la o nouă serie de live-uri dedicate creării de mixuri. Este live-ul cu numărul 4. Deși inițial vreau să vorbesc doar despre proteină, până la urmă am hotărât să vorbim puțin și despre textură, iar pe urmă să trecem la partea lichidă din concepția creării unui boilies. Vă salut pe toți, bine ați revenit pe live, mulți dintre voi. Salutare, salutare, salutare! Pentru început aș vrea o confirmare din partea voastră dacă mă auziți și mă vedeți bine, pentru a nu vorbi de unul singur, pentru a putea decurge lucrurile foarte, foarte bine. Da, e ok, perfect, totul e ok. Atunci să continuăm. Salutare anfitrion, Lucian, Adrian, Răzvan și așa mai departe. Salutare din Bulgaria, salutare din Germania în Bulgaria. Se aude și se vede bine, totul e ok. Salut Răzvan, salutare Lucian. Bun, hai să începem pentru că este mult de discutat în seara asta. Subiectul este unul destul de vast, destul de amplu. Așadar, ingrediente de nutriție. Ce înțelegem prin ingredientele de nutriție? În principiu, ingrediente se referă la ingrediente proteice. Pentru început, am putea face oarecum o definiție sau să ne gândim mai exact ce înseamnă proteină cu adevărat. Proteina este o substanță nutritivă alcătuită din aminoacizi. Aminoacizi prin care nu doar peștii, precum și noi oamenii, creștem, supraviețuim, oarecum ne putem reface țesuturile sau am un cuvânt care îmi scapă în momentul de față. Oarecum fără proteină, noi nu putem să creștem normal, să ne dezvoltăm și așa mai departe. Tocmai de aceea și peștii au nevoie de această sursă de proteină pentru a putea să crească și să se dezvolte. Un mix fără un aport de proteină este oarecum un mix gol prin care peștele nu asimilează nimic. Această proteină îi dă o adevărată valoare, îi dă adevărata valoare nutritivă reală. Când un crab consumă o nadă care are un aport de proteină, adică carbohidrați, adică aminoacizi, organismul lui o recunoaște ca fiind o sursă de hrană utilă pentru el, pentru că astfel poate să crească și să se dezvolte, după cum spuneam puțin mai devreme. Asta înseamnă că el nu doar o să mănânce acea nadă, el o să și revină să consume din nou acea hrană pentru că îi aduce exact ceea ce el are nevoie pentru a crește și se dezvolta. Bun.
Există mai multe tipuri de proteine, dar înainte ce am mai putea adăuga despre această proteină, despre această valoare care este bine oarecum să o dăm nadei, nu contează sau nu este important doar valoarea care este scrisă pe hârtie din acea proteină. Este important și gradul ei de digestibilitate a acestei proteine. Pentru că nu este același lucru ca un ingredient sau ca o nadă să fie mâncată, o parte din ea, să spunem, digerată și restul eliminată. Este important ca acea nadă să fie digerată și asimilată de către pești în totalitate, de către organismul său. Astfel, acea sursă devine mult mai valoroasă. Acea nadă devine mult mai valoroasă. Bineînțeles, știm, cred că cu toții, există multe tipuri de proteine. Proteine vegetale, proteine din lapte, proteine din carne și, de ce nu, proteine din pește și crustacee. Despre toate acestea mi-am propus să vorbim puțin în seara asta. Dar înainte, un comentariu. Salut, poate am mai fost întrebat, dar cum se fac bărețurile semisolubile, adică sunt fierte, au ouă, sunt doar rulate și lăsate la uscat, au doar lapte de porumb și CSL. Mulțumesc anticipat. CSL-ul nu stă la baza confecționării bilelor solubile. O să vorbim mult mai detaliat despre asta în partea lichidă, nu aș vrea să amestec totul aici. Idei despre cum să faci bărețurile solubile am mai discutat în live-urile făcute pe canal. Poți să arunci o privire. Despre partea lichidă chiar am mai discutat. Mi se pare că am și un videoclip pe canal despre partea lichidă. Acolo este punctul care dictează tipul boilerului, dacă vrei. Bun. Acum, cât de importantă este această sursă de proteină într-un mix? Contează foarte mult partida pe care tu vrei să o faci, pentru că, am mai spus și în alte live-uri, în partidele scurte, această sursă de proteină, pentru a fi recunoscută, sau o nadă cu o sursă de proteină, pentru a fi recunoscută de către pește că are o valoare bună, nutritivă, trebuie să treacă un timp. Trebuie ca peștele să mănânce acea nadă, referitor la acel boiles, iar apoi trebuie să-l digere, iar pe urmă poate să își dea seama de valoarea boilesului sau de valoarea nadei. E bine, în partide scurte, eu știu, 24 de ore, acest lucru se întâmplă de foarte multe ori pe când noi practic venim acasă. Așa că părerea mea este că concepția de boilers-uri pentru partide scurte, boilers-uri proteice pentru partide scurte, nu ar trebui să ne punem baza în proteină foarte multă pentru partide scurte. Acolo ingredientele solubile dictează sau sunt importante într-un mix, iar pe lângă ele important este partea lichidă, lichide care sunt primele care pleacă, dacă veți, chiar și dintr-un crumbite sau dintr-un mix pentru method feeder sau dintr-un boiles, sunt primele care dau semnal de hrană. Deci o cantitate de mare de proteină nu înseamnă că
boilerul nostru, nada noastră este una foarte atractivă și benefică, să spunem, pentru partide scurte. În schimb, dacă vorbim despre partide mai lungi, acolo valoarea proteică dictează sau este extrem de importantă, pentru că prin atracție doar nu putem să ținem peștele pe zona nădită sau în zona unde pescuim pentru o perioadă de 3, 4, 5 sau 7 zile și așa mai departe. Acolo peștele trebuie ca să regăsească în nadă valoarea nutritivă de care el are nevoie, adică proteină. Bun, vorbeam mai devreme că există mai multe tipuri de proteine. O să mă opresc la primul tip de proteină vegetală, care este oarecum o bază principală, structurală a majorității mixurilor. Este o bază care este un echilibru foarte bun între cost și beneficiu, însă problema principală a acestei proteine vegetale este profilul de aminoacizi, care este unul incomplet, adică nu conține toți aminoacizii esențiali de care peștele sau organismul lor au nevoie. Cea mai cunoscută și cred că folosită tip de proteină vegetală este făina de soia, care este o proteină destul de bună. Am mai povestit despre ea la ingredientele de legătură. Ea nu doar că oferă o valoare nutritivă, ea ajută și mixul să se lege. Ce aș mai sublinia aici este tipul, adică o făină de soia care nu este tratată termic, ea conține inhibitori de tripsină care sunt, cum să vă spun, întârzie digestia acestei proteine. Este relativ o proteină bună, destul de bine digerabilă de către pești. Vorbeam despre atât soia degresată sau varianta full fat. Contează foarte mult când vrei să o folosești. După cum spuneam și în live-ul despre ingredientele de legătură, soia full fat nu este extrasă și grăsimea din ea, soia degresată este extrasă grăsimea din ea. Grăsime care, dacă mă întrebați pe mine, este ceva benefic pentru că aduce un aport de energie peștelui. Proteina din mazăre, și ea este o proteină destul de bună, însă mult mai puțin folosită. Este oarecum similară cu proteina din soia, doar că sunt beneficii plus și minus atât la una cât și la cealaltă. Aici contează și de preferințele fiecăruia. Făina de arahide are un conținut destul de bun de proteine. O proteină care oferă un complex de aminoacizi esențiali. La fel, un conținut bun de grăsimi,
care, bineînțeles, aduc energie. Mai mult, făina de arahide oarecum îmbunătățește și gustul mixului. Cred că este una dintre cele mai folosite făinuri și mai exact următorul tip de făină, mai exact făina de alune tigrate. Făina de alune tigrate nu are un procent ridicat de proteină, însă ea se caracterizează printr-un procent destul de mare de carbohidrați și zaharuri care sunt ușor asimilate de către pești, oferindu-le energie pentru o perioadă scurtă. Oferă o dulceață naturală, dacă vreți, această făină de alune tigrate. Mai mult, atât făina de alune tigrate, cât și făina de arahide contribuie oarecum și la, sau poate contribui în funcție de gradul de textură pe care pe care îl conțin, poate contribui și la textura mixului. În mare, cam astea sunt principalele tipuri care cred eu că se folosesc cel mai mult, ingrediente. Aici, bineînțeles, există preferințe pentru un anumit tip de făină sau alt tip de făină. Ce aș sublinia, ultimele două pe care le-am enumerat, adică făina de alune tigrate și făina de arahide, mai ales datorită conținutului ridicat de grăsimi pe care îl au, nu sunt atât de benefice în aport sau și pe partea de liant. Proteina vegetală, cu alte cuvinte, oferă mai mult o structură, o bază, dacă vreți, într-un mix mai economic, însă principala problemă sau insuficientă pe care o au acest tip de proteine este că nu conțin toți aminoacizii esențiali. Mai mult de atât, anumitele substanțe chimice, să le numim volatile, pe care le pot solubile, pe care le pot difuza în apă, nu sunt substanțe atractive către pești sau atât de atractive către pești. Bun, în mare cam asta ar fi despre proteina vegetală. Dacă mai aveți voi și alte întrebări de acest tip de proteină, vă stau la să vă pot răspunde. Până atunci mai sunt două comentarii. Nu solubile, semisolubile, acum toată lumea în România se învârte pe acest tip de boiles. Da, acest tip de boiles semisolubil oarecum prezintă avantaje diferite față de solubile, adică avantaje. Oferă o atracție puțin mai mare și în același timp nu trebuie să stai toată ziua cu copra lângă tine și să dai bile în apă, cum se întâmplă la bilele solubile. Bilele solubile în 2-3 ore au dispărut, s-au evaporat, s-au dizolvat, în timp ce cele semisolubile, timpul de dizolvare este unul mult mai mare. Cred că de aici este această zarvă cu bilele semisolubile. Dacă vrei mai mult, în loc de bile semisolubile, poți folosi boile surtari pe care să le hidratezi foarte, foarte bine.
oferă atractivitate precum bilele solubile, doar că ele nu o să se dizolve în apă. Bun, am încercat să fac acel lichid de pește, cred că este bun și pește congelat. Eu nu am folosit pește congelat, am folosit tot timpul pește proaspăt. În teorie, da, s-ar putea face și din pește congelat, pentru că prin congelare enzimele din interiorul intestinelor nu sunt distruse. Nu am folosit, dar în teorie, da, se poate face și din pește congelat. Laptele praf. Laptele praf, am vorbit despre el la ingredientele în live-ul trecut, la ingredientele solubile. Am vorbit puțin despre el chiar și la liant, ingredientele de legătură. Laptele praf este o sursă sau o proteină din lapte, însă laptele praf este mai mult folosit ca o sursă de atracție, fiind solubil în apă, are o solubilitate destul de bună în apă, însă nu oferă un grad de proteină foarte mare. Laptele praf, nu știu, 20% mi se pare că conține proteină. Mulțumesc mult, Tomule, ești top, cu mare drag, mulțumesc și eu. Dă-mi un sfat cum să hidratez bilele tale vechi care pur și simplu au devenit pietre. Cineva spunea să le țin în lapte de porumb. Nu, laptele de porumb nu hidratează boilesurile. Laptele de porumb mai mult le conservă mult mai bine. Pentru a hidrata ai nevoie de lichide cât mai fluide în principiu, care pătrund foarte bine în boilesuri. Ceea ce îți recomand lichidele hidrolizate. Un lichid din pește făcut acasă oferă o atracție foarte, foarte mare a celor boilesuri. Sau un simplu CSL, dacă vrei, poți să le hidratezi. Orice lichide nutritive în principiu, dar nu, după cum spuneam, nu SPD, lapte de porumb sau sirop de glucoză. Bun, hai să trecem mai departe la următorul tip de proteine și mai exact, că tot vorbeam puțin mai devreme despre laptele praf, proteinele din lapte. Da, proteinele din lapte este o sursă destul de valoroasă pe care o putem aduce unei nade. Au o digestibilitate foarte, foarte bună, 90-95%, dacă vreți, se apropie de pragul de 100%, sunt digerabile. Și punctul important este că profilul de aminoacizi este unul foarte complex. Conțin toți aminoacizi esențiale de care crapul are nevoie. Nu știu dacă am mai explicat, există sau această definiție a tipurilor de aminoacizi esențiali și neesențiali. Aminoacizii neesențiali sunt aminoacizii pe care organismul sau un corp îi poate produce singur. Aminoacizii esențiali sunt aminoacizii pe care acel corp nu își poate produce singur și trebuie să ia din alimentație, practic din ceea ce mănâncă. La asta mă refeream, asta cred că mai mult pentru cei aflați la început de drum. Profilul de aminoacizi al acestor proteine din lapte, de aminoacizi esențiale ale acestor proteine din lapte, este unul destul de complex. Bun. Laptele în principiu conține două fracții principale de proteină. Cazeină în aproximativ
80%, cazeină care probabil mulți nu știți, practic este brânza este cazeina, iar celălalt procent de 20% este reprezentat de zer. Cazeina este o sursă de proteină ușor digerabilă, însă o formă de proteină ceva mai dură, mai fermă, pe când nesolubilă sau cu o solubilitate foarte, foarte redusă, în timp ce proteina din zer, pe cum vorbeam în live-ul trecut despre VPC, este o formă de proteină cu o solubilitate mai ridicată, este foarte bine și ea digerată de către pești. Dacă vreți, am putea cataloga sau compara oarecum. Cazeina este ca un fel de făină de pește normală, iar VPC-ul oarecum este ca un fel de făină de pește predigerată, adică tratată enzimatic. Cam așa ar fi oarecum un termen de comparație dacă ar fi să le catalogăm între aceste două tipuri de ingrediente până la urmă. Cazeina este, sau în funcție de gradul în care este obținută, ea este sub trei forme: cazeina acidă, cazeinat de calciu și cazeinat de sodiu. Cazeina acidă este practic forma cea mai dură, cea mai rezistentă a cazeinei, oarecum are gradul cel mai mic de solubilitate, produce sau boilesurile o să fie mult mai dure, mult mai ferme, mult mai tare. În același timp, cazeina oferă o eliberare sau o digestie, dacă vreți, prelungită, o eliberare mai îndelungată a aminoacizilor pe care crapul îi asimilează prin digestie. Este nu știu cum să vă explic mult mai bine. Ea oferă, sau cazeina oferă peștelui un aport nutritiv într-un timp mult mai îndelungat. Sper că m-am făcut mult mai bine înțeles. În timp ce dacă cazeina acidă, am o problemă în seara asta. Dacă cazeina acidă este forma cea mai dură, cea mai densă, în partea opusă, cazeinatul de sodiu este o formă mult mai blândă, cu o solubilitate mult puțin mai mare, mai ridicată. Bun. În mare, despre proteinele din lapte, cam asta ar fi. Sunt o sursă foarte bună sau oferă o sursă foarte bună de proteină, foarte ușor digerabilă de către pești, un profil ridicat de aminoacizi. Preferabilă, sincer să vă spun, dacă e să ajungem la cazeină, este o proteină foarte bună, ușor digerabilă, însă prețul ei este unul destul de mare, destul de ridicat. Cred că undeva la 20 de euro sau mai mult pe kilogram,
ceea ce cred eu că oarecum îți ridică costul destul de mult în wireless-uri. În timp ce cealaltă sursă de proteină vegetală, spuneam VPC-ul, este, chiar dacă proteina este una mai mică sau gradul de proteină este mai mic decât la cazeină, care ajunge ca și 90%, este totuși o proteină care îți oferă și atracție datorită solubilității și în același timp și prețul ei este unul mult mai bun. Tocmai din acest motiv eu îl văd VPC-ul mult mai valoros raportat la cazeină. Bun. Cam asta ar fi și despre proteinele din lapte. Există, bineînțeles, izolate proteice sau diverse derivate, lactalbumină, însă, sincer să vă spun, nu trebuie să te complici căutând tot felul de ingrediente. Dacă sunt, cum să zic, accesibile sau permisibile ca preț, atunci da, dar trebuie să vezi tot timpul raportul dintre calitate și prețul oricărui ingredient. Da. Dacă aveți întrebări despre aceste sau acest tip de proteine din lapte, la care pot să vă răspund. Da. Ce părere ai despre folosirea MSG-ului în rețetele de boile, cum ai da și despre betaină? Am vorbit puțin despre glutamat în live-ul trecut, mi se pare că la ingredientele de atracție, și despre betaină aș prefera să vorbim în live-ul următor, când o să includem despre partea lichidă, pentru că betaina mai mult se încadrează pe partea de atracție, dacă vreți, nu oferă valoare nutritivă sau... Sincer să vă spun despre betaină, eu am făcut teste. Am pescuit destul cu betaină introdusă în mixul de spom, băgată în abundență, însă nu prea am văzut mari diferențe, aproape inexistente, că folosesc betaină sau nu am folosit betaină. Se spune pe de altă parte că betaina este un stimulator de apetit foarte benefic. Sincer, eu nu am văzut foarte multe lucruri benefice folosind-o. Aici fiecare are părerile și ideile lui pe care sunt împărțite. Bun. Atunci o să trecem la un alt tip de proteină. Și mai exact, proteinele din carne. Proteinele din carne, după cum le spune și numele, este o proteină destul de grea, mai densă, deși și ele au o digestibilitate destul de bună. Contează foarte mult tipul de procesare. Un ingredient bun, aș spune eu, pe care se poate folosi cu un rezultat foarte bun. Aici mă refer la făină din ficat, deci nu hidrolizat, făină din ficat, care are un profil bogat de aminoacizi, peptide și vitamine
este, dacă vreți, aduce și o valoare nutritivă semnificativă și mai mult de atât oferă și este o făină stimulativă care face peștele să mănânce. Am mai vorbit despre în decursul live-urilor despre făina de sânge, care și ea este o sursă bună de proteină, însă folosită în cantități foarte mari face boilesurile foarte tari și foarte, foarte dure. Este făina care dă, mai mult de atât, poate interveni, făina de sânge poate interveni asupra gustului, un gust de fier, dur, puternic, dacă este folosită în cantități foarte mari. Plasma de sânge, doar că am vorbit despre ea în live-urile trecute, la ingredientele solubile. Făina de carne este și ea o făină destul de, cu o digestibilitate destul de bună. Are un conținut destul de ridicat de colagen. Oarecum este mai mult, sau eu o văd mai mult, precum și sunt și proteinele din vegetale, mai mult de volum, adică de umplutură, dacă vreți să-i spunem așa, deși aceste proteine din carne au un complex de aminoacizi mult mai bun față de proteinele din proteinele vegetale. Ceea ce vreau să mă opresc aici, deși nu o putem cataloga în acest tip de proteină, pentru că este un ingredient oarecum solubil, este făina de pene hidrolizate, cunoscută și ca numele de protein concentrat. După cum îi spune și numele, este obținută din penele de pasăre, care, prin hidroliză, pene care au un conținut foarte ridicat de keratină, care prin hidroliză oarecum pot deveni digerabile, să spun așa. Adică forma, proteina este descompusă și astfel ea se poate fi digerată de către pești. Este oarecum un ingredient solubil, are o solubilitate destul de bună în apă, doar că, cum să vă spun, simplă, ea nu oferă un complex foarte complet de aminoacizi. Cel mai bine ar fi combinată cu alte tipuri de proteine. Da, cam asta ar fi și despre acest tip de proteine din carne. În general au o digestibilitate destul de bună, contează foarte mult și gradul de cenușă. Cenușa este acel procent pe care îl vedeți de multe ori prezentat la ingrediente, care practic nu este absolut nimic. Este o fracție care nu este folosită la nimic. Nu este nici proteină, nici carbohidrați, nici fibre și așa mai departe. Da. Înainte să trecem mai departe, cred că la principala sursă de proteină pe care
care este cel mai folosită. Dacă mai aveți și alte întrebări despre aceste tipuri de proteine. Despre proteina din carne, ce aș mai putea să spun este că eu le-aș folosi doar că eventual în mixuri foarte, foarte grele, foarte de cursă lungă, nu știu, mai ales pentru atracție, pentru partide scurte, nu le-aș introduce. Da. Dacă nu sunt și alte întrebări, atunci o să trecem la următorul tip de proteină, pentru că avem deja o oră de când am început, imediat avem o oră de când am început live-ul și încă mai este mult de discutat. Mai exact, proteinele din pește și crustacee. Cred că este, sau după părerea mea, este categoria de proteină care este cea mai apropiată de hrana naturală a crapului. Conține un profil complet și ele de aminoacizi, au o digestibilitate ridicată, mai mult de atât transmit sau cele diferențiază față de celelalte tipuri de proteine, oferă sau pe lângă faptul că oferă proteină utilizabilă pentru pești, pe care ei o folosesc pentru a reface țesuturile și așa mai departe, emit compuși solubili care sunt detectați de către pești și astfel peștele este practic semnalat sau îi se semnalează că acolo undeva există o sursă de hrană. Mai mult de atât, acești compuși solubili pe care îi transmit în apă aceste proteine sau ingrediente din pește și crustacee, sunt oarecum substanțe din habitatul lor natural, de unde trăiesc, sau mult mai apropiate de habitatul lor natural. Ca să vă dau două exemple, taurina și trimetilamina sunt două, dacă primul este oarecum un fel de aminoacid prezent mai mult prezent în făina de squid. Trimetilamina oarecum este o substanță care se eliberează prin descompunerea peștilor, pe care aș ține să cred că se regăsesc și în hidrolizatele, mai exact hidrolizatele rețetele pe care sunt puse pe canal. Și aici mă refer la trimetilamina, pentru că în acel proces de hidroliză a peștelui, practic tot peștele este descompus. Bun. Pe piață se găsesc diferite tipuri de făină de pește. Sau ceea ce le diferențiază de o făină de pește standard sau o făină de pește furajeră, să-i spunem, față de o făină
dedicată sau pe care o regăsim în magazinele de pescuit este tipul de procesare. Și mai exact LT. La ce se referă acest termen LT este Low Temperature. Ce înseamnă asta? Procesarea este la o temperatură mult mai scăzută, astfel încât nutrienții din făinuri sunt mult mai bine păstrați sau ei nu se deteriorează prin procesare. Digestibilitatea acestor făinuri de pește este una destul de ridicată. Aici se spune, am mai spus-o și în alte live-uri, că cea mai bună făină de pește ar fi LT94. Sincer să vă spun, se pot încerca diferite alte tipuri de făinuri, herring, anchoa și așa mai departe. Mai mult de atât, în ziua de astăzi, cam toate făinile se procesează, sau majoritatea făinurilor se procesează LT. Deci, conținutul nutritiv rămâne mult mai bine în fiecare ingredient. Ceea ce diferă este, dacă mă întrebați, este oarecum gustul, care poate fi diferit de la un tip de făină la alt tip de făină. Mai mult de atât, gradul de proteină poate fi mai mare sau mai mic în funcție de tipul în funcție de ingredient sau din ce este obținută acel tip de făină. O altă caracteristică al făinei de pește de 94 este că ea are și un grad destul de bun, aș spune eu, de solubilitate, undeva la 20-30%. O solubilitate care, bineînțeles, oferă atracție. Bun. Despre făinurile de pește, nu poți să spui că este mai bună una decât cealaltă. Cele mai diferențiază oarecum ar fi gradul de grăsimi pe care ele îl conțin. De exemplu, o făină de somon are un conținut mult mai mare de grăsimi decât o făină de sardine sau o făină sau LT94. Grăsimi despre care spuneam că sunt un aport de energie foarte bun. Însă aceste grăsimi oarecum deși sunt benefice, să spunem, într-un mix, într-o nadă, influențează oarecum digestia și mai mult influențează digestia la temperaturi scăzute și mai mult influențează oarecum și mecanica nadei. Tocmai de aceea trebuie tot timpul să avem grijă, pentru că pe o apă rece aceste grăsimi pot fi, sau peștile sau nada cu un conținut ridicat de grăsimi, în primul rând, nu are o atractivitate foarte bună, o dispersie foarte bună în apă a ingredientelor solubile. Nada este mult mai închisă și, în același rând, și gradul de digerabilitate este unul mai mic pe temperaturi ale apei mult mai scăzute. În schimb, pe apă caldă, bineînțeles, ele sunt foarte, foarte benefice. Nu doar că, sau mai mult de atât, pe apă caldă ele oferă și oarecare atractivitate nadei. Un alt exemplu de făină care are un conținut ridicat destul de ridicat de grăsimi este făina de krill.
Din păcate, calitatea ei de la o zi la alta parcă este tot mai slabă. Deși în ultimul timp nu pot să zic că a fost destul de rea calitatea, dar sau ceea ce puteți diferenția la calitatea făinei de squid față făinei de krill este o poți lua în mână și poți să vezi cum este ea practic. Dacă este mult mai uleoasă, este de o calitate mult mai bună față de dacă este uscată sau plină de carapace de krill, adică pieliță de la krill. Este o făină de o calitate foarte, foarte slabă. Despre făina de krill, ceea ce pot să vă ceea ce putem menționa este faptul că conține chitină, care nu este practic o sursă, nu este practic proteină, dar ea are un rol în stimularea tranzitului digestiv, oarecum ajută tranzitul digestiv, flora intestinală, susține flora intestinală. Mai mult, aceste făinuri de crustacee, să le spunem, oferă și un miros malin sau oferă substanțe solubile în apă care dau nade un miros marin oarecum mult mai apropiat de mediul natural al peștilor, al crapilor în special, despre ei discutăm. O altă făină foarte apreciată de multă lume este făina de squid. Făină de squid care procentul de proteină al făinii de krill este undeva un 50-60%, mi se pare că. Deci chiar dacă nu este o făină destul de bună, chiar dacă procentul de proteină nu este unul destul de ridicat, ea oferă și un oarecare grad de atractivitate, oarecum oferă și o stimulare a tranzitului digestiv și așa mai departe. Bun, mergând la alt tip de făină, făina de squid, vorbeam. Ea este o făină care are foarte bine digerabilă și ea, un grad mult mai ridicat de proteină, undeva la un 80%, mi se pare că. Ceea ce o diferențiază are, spuneam puțin mai devreme, conținut mai ridicat de taurină, taurină care oarecum este implicat în stimularea apetitului peștilor. Da, în mare să zic că cam asta ar fi și despre proteinele din pește și crustacee. Cel mai important, gradul de digestibilitate al fiecărei surse este foarte important și mai mult de atât dozajul în funcție de ce mix vreți să folosiți. Adică pentru ce tip de partide scurte sau partide mai lungi. Bun, înainte să mergem mai departe, dacă aveți și alte întrebări.
Până atunci, mulțumesc, din nou mulțumesc noilor membri, noilor abonați la canal, la statutul de membru al canalului. Pentru ceilalți care doriți să deveniți membri ai canalului, să susțineți acest canal, după cum am spus și în alte live-uri, găsiți în descrierea fiecărui videoclip un plan cu mai multe tipuri de abonamente, un link practic, iar fiecare tip de abonament are, bineînțeles, beneficiile lui. Dacă doriți, ajungeți și în grupul de WhatsApp. Am nevoie de numărul vostru de telefon, mi-l puteți trimite pe Messenger, prin Facebook, unde mă găsiți cu același nume. Bun. O apreciere a live-ului, o distribuire ar fi de ajutor pentru a ne aduna în număr și mai mare, pentru a crește practic pentru a crește live-ul. Oarecum va fi distribuit mult mai mult și de către YouTube. Dacă nu sunt și alte întrebări, oarecum am observat că cel mai mult lumea este interesată de atracție. Acolo este baza, pentru că la live-ul trecut am fost într-o prezență mult mai mare. Când am vorbit de ingredientele de legătură, lumea a fost la fel mai puțin interesată, la fel și despre proteină, dar da, cei mai mulți dintre noi, datorită timpului, să spun, partidele sunt unele scurte, iar proteina în partide scurte, într-adevăr, este mai puțin importantă. Însă, în partidele lungi, bineînțeles, ea are rolul ei, să spun. Bun. Dacă nu mai sunt întrebări, o să vorbim în continuare despre un alt tip care, oarecum, pentru a nu întâmpina probleme cu derulare, de amestecare a mixului, condimentele, pentru că condimentele le-aș include tot aici în această categorie, deși ele nu sunt o sursă de proteină sau de volum. Principala caracteristică a acestor condimente este de a oferi gust și, mai exact, ele stimulează receptorii olfactivi și gustativi ai crapilor prin diferiți compuși volatili. Ele sunt oarecum, sau unele condimente sunt benefice în circulație, în stimul de apetit și în digestia peștilor. Dacă vorbim de mix, vorbim despre condimente pudră care au oarecum o eliberare mai lentă, mai progresivă, dar oarecum sunt mult mai persistente într-un mix. În același timp, prin dozajul pe care îl putem aplica, prin dozaj, oarecum este mai greu supradozăm sau să facem greșeli.
decât pe partea de lichide. Acolo avem uleiurile esențiale, care au o eliberare mult mai rapidă, ele sunt mult mai intense ca miros, dacă vreți, sau semnalul lor este unul mult mai puternic, însă nu este, sau părerea mea este că nu este atât de lung pe cât pe partea, sau atât de persistent pe cât sunt condimentele pudră. Cel mai bine s-ar putea combina între ele, atunci ai avea și o atracție foarte rapidă dată de uleiurile esențiale, pe când și una mult mai persistentă dată de ingredientele pudră. Da, după cum spuneam, condimentele contribuie oarecum, sau rolul principal este de a îmbunătăți gustul, pentru că la fel cum le folosim și noi în mâncare, fiecare condiment are sau oferă un gust aparte acestei mâncări. Aceeași chestie se întâmplă și în mix, în rețete. Fiecare condiment contribuie cu un anumit gust, cu o anumită aromă mixului. Mai mult de atât, ingredientele precum chili sau piperul stimulează circulația și digestia la pești. Mai mult, absorpția nutrienților este una mult mai bună, mai benefică. Există diferite alte ingrediente, condimente pe care sunt folosite în carp fishing, să zic, sau în conceptul ăsta de nadă, de boilesuri. Fenugrecul ar fi iarăși un condiment foarte, foarte bun, are un miros foarte, foarte intens. Curcuma, un alt condiment folosit cu succes de către pescari, este chiar și usturoiul. Da, există diferite ingrediente, diferite condimente, fiecare are un rol al lui. Curcuma, de exemplu, oferă o culoare galbenă, este și un antioxidant. Ce să zic, fiecare după placuri, după preferințe. Chiar și o simplă vanilie se poate folosi pentru un pescuit rapid și așa mai departe. Sunt benefice, recomand oarecum folosirea lor, însă trebuie avut grijă cu dozajul, pentru că o cantitate foarte mare de condimente îți poate crea și o repulsie din partea peștilor. Și aici, dacă vorbim despre uleiurile esențiale, acolo și mai mult, pentru că concentrația lor este una mult mai mare. Da. Dacă mai sunt întrebări despre condimente în seara asta, cam nimeni nu prea are de întrebat. Salutare, Marius, salutare, bună seara și ție. Gabriela Sproio, ai spus odată că făceai boilesuri ce aveau la bază pelete Aller. Poți să ne spui ce rețetă făceai? Salutare, Gabriela. Da, am spus odată, cred că am spus-o pe grup treaba asta.
sincer să spun, cred că nu aveam o rețetă exactă, era pelete aqua măcinate, treaba asta se întâmpla cu mulți ani în urmă. Pe lângă aceste pelete, cred că ceva făină de pește predigerată mai băgam în ele și exista un dip, mi se pare că de la Carping Club, Premium Meat, era ceva pe bază de squid. Era ceva simplu, oricum nu era ceva complicat. Cam asta cred că era baza boilersurilor, sincer să spun. Deci nu a fost ceva foarte complex. Însă, da, boilersuri din pelete se pot face, însă dacă mă întrebi în ziua de astăzi, concepția despre boilersuri este cu tot diferită față de un boiler simplu făcut din pelete. Totuși țin să cred că un boiler construit, acum bine, pentru partide scurte se poate merge pe același principiu, boilersuri făcute din pelete, pentru că nu mai știu, gradul de proteină era destul de bun, 30 și ceva, 40% aproximativ la aceste tipuri de pelete de la Aqua. Mai mult de atât, cu acel dip de la ofeream oarecum și o atracție plus făina de pește predigerată și rezultatele erau destul de bune cu așa ceva. Dar pentru partide lungi, acolo cam ai nevoie și de alte ingrediente, de alte suplimente, să spun așa. Bun, hai să trecem la un alt mic capitol, deși importanța lui este una medie, să spun, pentru că oarecum acest capitol oarecum dictează structura sau rezistența boilersului în apă sau poate dicta. Mai exact, ingredientele de textură. Aceste ingrediente de textură au rolul de a face mixul mult mai aerisit, mult mai ușor, prin care apa pătrunde mult mai ușor și practic ingredientele solubile se eliberează în apă. Ingredientele solubile din construcția unui mix, unui boiler. Practic un mix, cu cât granulația este una mai mare, el se desface mult mai rapid. Același lucru se întâmplă și pe partea de boilers-uri. Cu cât un boiler are o granulație mult mai mare, o textură mult mai mare, cu atât apa pătrunde mult mai ușor în interiorul boilersului și solubilitatea lui este eliberată în apă. Practic, semnalele de hrană către pești sunt transmise mult mai rapid. Pentru asta, oarecum, se pot folosi și ingrediente speciale care au acest rol de a oferi structură, oferi textură mult mai mare unui mix. Însă, după cum spuneam și mai devreme, există și făinuri care au o granulație mai mare, dacă vreți, și astfel ele au și rol de textură. Cum ar fi CLO-ul, care este un ingredient de legătură, dar oferă și o textură foarte bună unui mix. Până la urmă, chiar și o făină de krill oferă sau poate oferi o oarecare textură unui mix. Deci, prin textură trebuie să ne imaginăm fiecare tip de ingredient care are
granulație mult mai mare. O făină de alune tigrate, o făină de arahide, de alune și așa mai departe. Tipuri de ingrediente care au rol mai mult de structură ar fi cojile de ouă, care sunt o sursă de calciu în mix, în boilers. Oarecum au și sunt mai dense, oferă și un grad mai mare, o greutate mai mare boilersului, adică merge mult mai bine la cobră, însă spuneam și într-un alt live că aceste coși de ouă preferabil ar fi să fie cât mai bine măcinate. În primul rând, bucățile mai mari pot uza masa de rulat, în primul rând, mult mai rapid. Și în același rând, prin tranzitul intestinal pot afecta peștii. Semințele mici, și ele sunt foarte bune de folosit. Eu știu, semințe mici de păsărele oferă o textură tactilă, oarecum sunt benefice oarecum în bilele solubile, însă sunt de părere că eficiența lor oarecum este limitată, sau cel mai mult prefer să le folosesc aceste semințe mici datorită faptului că peștii preferă să stea să ciugulească fiecare firimitură sau crapul, preferă asta, să le folosesc în spomb și în deosebi fierte. Pentru că eu consider că totuși într-un boilers, semințele, chiar dacă sunt fierte, odată ce boilersul s-a uscat, același lucru se întâmplă și cu semințele. Și astfel, uscate, ele devin mult mai greu digerabile de către pești. În schimb, dacă le măcinăm, situația se schimbă, devin mult mai ușor digerabile. Mai mult de atât, prin măcinare sau prin măcinare și prăjire, dacă vreți mai mult, oarecum se eliberează anumite uleiuri a anumitor semințe și astfel devin, să spun, și mai atractive către pești. Un tip de ingredient care oferă destul de bună sau au un rol destul de bun de a face schimbul dintre apă și ingredientele solubile, de a elibera ingredientele solubile în apă, de a transmite stimul către pești, sunt fibrele vegetale, care practic creează oarecum anumite canale în interiorul boilersurilor și astfel apa pătrunde mult mai ușor. Mai mult de atât, aceste fibre sunt benefice pentru că ajută și la tranzitul intestinal. Un alt ingredient pe care, sincer, eu îl prefer este făina de varec, făina grosieră de varec. Pe lângă faptul că oferă textură, ea vine și cu un aport de minerale, fibre și așa mai departe, care cu toate sunt benefice. Practic, ai 3 în 1, dacă vrei, minerale, fibre plus textură într-un singur ingredient. Mai mult de atât, vine
ea este practic din mediul marin, de acolo de unde peștii trăiesc, supraviețuiesc, să spun așa. Adică crapul nu trăiește în mare, dar mediul acvatic, să spun mai exact. Profil marin pe care oarecum, în funcție și de cantitatea pe care o folosești, poate imprima mixului. Da. Bun. În mare, să spun cam asta ar fi despre ceea ce mi-am propus în seara asta să discutăm. În principiu, dacă te duci după cum am mai spus, dacă te duci pe partide de atracție, acolo cel mai important sunt ingredientele solubile, despre care am vorbit în live-ul trecut. Și mai mult de atât, partea lichidă este cea care trimite primele semnale de hrană peștilor. Tocmai de aceea, cantitățile de făinuri proteice care dau o valoare proteică nutritivă ridicată nu sunt unele foarte, foarte importante, să spui, sau unele de care să ții cont cu leamănuntul. În schimb, dacă te duci pe partide mult mai lungi, mai ales pe partide unde vizezi exemplare mai mari, valoarea proteică acolo contează foarte, foarte mult și mai mult de atât contează gradul de digestibilitate al acestei proteine. Adică nu contează doar câtă proteină, cât la sută proteină ai tu în bălesul final, contează și cât de digerabilă este acea proteină. Pentru că cu cât este mai ușor digerabilă, cu atât peștele o poate asimila mult mai repede și se poate întoarce mult mai rapid la patul de nadă. Iar dacă vorbim despre aceste tipuri de proteine, proteina vegetală oferă structură, legare bună a mixului. Digestibilitatea este una medie, să spunem. Mai mult de atât, ea vine și cu un profil incomplet de aminoacizi. Ea are mai mult un rol nutritiv decât un rol de stimulant de atractivitate. Pe când proteina din lapte este una foarte, foarte digestibilă. Ea vine cu o eliberare de aminoacizi și peptide, oferă stabilitate foarte bună boilesului, vorbeam despre sau poate oferi, vorbeam despre cazeină. Proteinele din pește și crustacee, ce au în plus, după cum spuneam, sunt mult mai apropiate de mediul natural al peștilor. Pe lângă faptul că sunt ușor digerabile, vorbeam despre modul de procesare LT, low temperatură, adică la temperaturi joase, pentru a se păstra nutrienții mult, mult mai bine în aceste tipuri în aceste făinuri. Ele contribuie și prin oarecare atracție datorită anumitor compuși solubili sau substanțe solubile pe care le emană în apă. Da. Cam asta ar fi în mare despre ingredientele de nutriție.
Bun, hai să revenim puțin la comentarii. Am făcut M1 și mi s-a făcut FLA, nu știu. Tot borcanul plin de textură de brânzoare, l-am lăsat prea mult la fermentat. La tine am văzut mult lichid și la mine era plin cu lapte închegat. Despre M1, ce pot să spun? Probabil să fie timpul prea puțin de fermentat, nu știu că l-a lăsat la fermentat. Pe de altă parte, laptele poate fi și el o problemă. Sincer să spun, mie o singură dată mi s-a întâmplat așa ceva, să nu-mi iasă. Eu folosesc lapte praf care are o grăsime de 3,8, este din magazin. În rest, nu mi s-a întâmplat. Cauze pot fi multiple, temperatura, mediul. Da, sunt mult mai multe cauze pentru care nu poate să iasă, să se facă. Ce zici de semințe de rapiță prăjite folosite în mix? Semințele de rapiță prăjite, după cum spuneam, prin prăjire, ele oferă sau aroma este mult mai intensificată, se eliberează anumite substanțe din semințe și aici, indiferent de ce tipul de semințe se folosește, chiar și semințe de cânepă, dacă vorbim de mix de boilers, sincer să spun, eu nu prefer niciun tip de semințe folosite în mix, deși CLO-ul conține semințe de niger, mi se pare că nu este făcut de mine, sunt impregnate în ingredient, adică le folosesc, dar în schimb eu nu prefer semințe în mixul de boilers-uri. În schimb, dacă te duci pe partea de mix de method feeder sau mix sau grumbite-uri, acolo da, semințe se pot folosi pentru că este cu totul și cu totul o altă filozofie decât în boilers-uri. Geo Mircea, salutare Mircea. Bun. Dacă nu mai aveți și alte întrebări, ce să zic, vă mulțumesc tuturor. Săptămâna viitoare, în principiu, mi-am propus să vorbim despre partea lichidă, pentru că ea este cea care dictează tipul boilers-ului în principal. Este o discuție și acolo foarte lungă, amănunțită. Sunt destul de multe ingrediente sau tipuri de ingrediente despre care se poate vorbi, se poate discuta. Sper ca totul să decurgă bine și să ne putem auzi și săptămâna viitoare pe un live pentru a încheia acest capitol despre concepția unui mix. Da. Iar apoi îmi propun sper să mai și reușim să mai fac încă un live despre mixul pentru apă rece, mixul pentru apă caldă sau oarecum cum putem diferenția aceste mixuri. Gata, am intrat la strângerea colțului. Da, Mircea, din păcate vorbim de o oră jumate, sincer să spun, mă cam doară maxilarele. Dar live-ul o să fie din nou disponibil tuturor pe canal.
Doar că ce trebuie să fac este să fac traduceri la el, subtitrări, după care o să fie disponibil. Lapte de vacă foarte natural. Da, dacă este direct de la vacă, preferabil fiert și apoi lăsat să se răcească și apoi folosit, pentru că laptele pur de la vacă, dacă nu este fiert, poate conține anumite organisme care pot împiedica dezvoltarea acestor microorganisme de fermentație, să zic, sau cum să le mai numesc. Răzvan ne spune noapte bună tuturor. Bun, vă mulțumesc și eu pentru că ați fost alături de mine, din nou într-un număr destul de mare. Deși, da, proteina nu este importantă chiar pentru fiecare tip de pescar, să spun, pentru că, după cum spuneam, cei mai mulți dintre noi facem partide scurte și acolo ingredientele proteice au, bineînțeles, un rol mult mai puțin important. Vă mulțumesc încă o dată, o seară frumoasă, o săptămână frumoasă, fire întinse celor care ieșiți deja sau mergeți deja la pescuit, pentru că am văzut că lumea a început deja să meargă la pescuit. Pentru eu trebuie din păcate să mai aștept. Urmează o lună destul de încărcată, nu am timp încă de ieși la pescuit. Vă salut și să ne vedem cu bine în live-ul următor. Seară bună, salutare!